Bună ziua! Noi ieșim afară. Vreau să iau mașinelele și să scot un pic aici pe afară să se joace. Sper să le placă. Vă arăt care aceste mașini. Sper să nu se ducă mai departe decât trebuie. Încercăm. Dacă nu ne iese, nu mai ieșim. Dați-vă și fericire! Hai, și acolo spate. Îi învăț pe unde să meargă. Așa, hai! Poți? Da, haide! Haide! Acum mă înțeleg, le-am spus că nu se poate unde sunt mașinile și mă înțeleg. Am adus pe ei, ca ei să joace cu mașinile. Și ei, uitați-vă cum se joacă. Am parcat mașinile aici și gata. 24 hours later. Astăzi am ieșit afară. Era așa înnorat și când am ieșit a început o ploaie. Și ne-a prins ploaia, dar bine că ei deja le-am pus și sunt ok. Sunt protejați și de vânt și de ploiță. Gata, mergem. Mi-am făcut treburile și gata, în casă. Este zi de joi și noi am venit de la grădiniță și am mai rămas aici o bucățică de pizza de ieri. Bogdan mănâncă și Vlădus la fel. A fost o zi puțin încărcată. Am fost la colegiu dimineață, după asta am venit acasă, am avut o clientă la unghii și deja am venit acasă și vreau să văd ce mâncare să fac. Vreau să zic că sunt atât de obosită. Noi suntem în proces de lepădare a Suzetei și este a patra zi. Mergem înainte, totul e bine. Noaptea trecută Vlăduț tușea și cam nu m-a lăsat să mă duc de lângă el și practic nu am dormit și sunt cam obosită. Așa că abia aștept să ajungă soțul acasă să mă întind puțin, cu toate că am foarte multe lucrări pentru colegiu, dar o să le reușesc încet pe toate. Cam așa a decurs ziua noastră astăzi. 24 hours later. Cum a făcut lupul, mama? E că lupul did not clue. Da. And run away. Run away, lupul? Yeah. O luat soța și run away? It's num, it run away. Cum a păpat soța lupul? Cum? Lupul is gonna be and the puppy nummy. Așa a făcut. I'll give you no clue. Da. It run away. A plecat, da, și a luat și lui mami nem-neam și a dat soța, da? It doesn't sleepy. Daddy sleeping. Oh, it's buck. He's put him. What is really good, Bubba? A făcut buba? Yeah. Ok. Okay, the daddy icon. Am venit la pădure, la căprioare, să distrăm băieții un pic, pentru că suntem în procesul de scăpare de Suzetă și să-i mai ocupăm cu ceva, să nu-și aduc aminte și să obosească, să doarmă mai rapid de seară. Acum și mergem spre căprioare, dar îi lăsăm un pic aici să joace. Cam bate vântul și frig. Numai noi putem veni pe așa vânt afară. Mergem să vedem căprița? S-o rupt.
Uite, s-a rupt copacul, mama, aici. Oh. Da? Acolo sunt căprioarele. Nu știu dacă se vede. Mergem mai la vale să vedem dacă o să mai găsim. Iată și acolo. Pe jos este urzică și ne este frică să nu cadă întrânsa. Haide să mergem mai la vale, hai! Așa. Dar câte mirosuri aici frumos, acopăcei și floricele. Asta nu poți, mama, asta e prea mare. Mãe. E mare, da. Asta tot e mare. 24 hours later. Bună ziua! La noi este sâmbătă și mergem cu băieții și cu bunica și nu este foarte vesel. S-au certat de la încălțăminte, nu înțeleg de ce, pentru că sunt la fel, doar că au mărimi diferite. Și le-am spus să fie cu minți că toți dorm. Să vă arăt că încălțămintele sunt la fel. De ce plângi tu? Sunt la fel, mami. Chiar așa, de la orice se ceartă. Acum asta vede mașina ce. Hai, dă-i înapoi. Ne-am îmbrăcat, noi cum ne-am îmbrăcat, dar am ieșit în coridor și e cam frig. Înseamnă că afară tot e frig. Așa că o să înghețăm puțin. Îmi spune, nu mai plângem bine? Adem, hai să mergem jos la mașina mama. Adem. Încet. Da, hai, ține-te. Așa. Și du-te tot ține, hai. Hai, ține-te. Am venit cu băieții la joacă să vă arătăm unde. E foarte bine, e mare. Au o grămadă de chestii aici. Și anume pentru copiii de vârsta lor, 2 ani jumate, așa nu-ți faci griji să nu cadă. E super. Tata a venit cu cadouri acasă. He. Hai, tata, uitați-mi. Unul tău și unul tău. Ai ajutat pe tata. Da. Hai, Bogdan. So funny. Haide, apăsați, hai. Și stai lângă tău. Cold. 24 hours later. Dimineața, este duminică și eu mi-am trimis băieței cu tata afară. Nu știu, s-au dus într-un parc, într-o pădure. Mi-au trimis video. Parcă așa sunt ok. E prima dată de când, nu știu, de foarte mult timp când i-am trimis singuri cu tata. El era un pic așa, am zis că nu știu dacă mă descurc, zic o să te descurci, că și eu mă descurc, înseamnă că e posibil. Dar mi-era frică unde se duce, știi, cu ei, că na. Și eu m-am apucat să fac un pic de ordine în casă, că era un tărăboi. Vreau repede să strâng tot și să pregătesc o pizza când vin ei acasă, să fie ceva de ronțăit. Pentru băieți mai este supă, noi mai vedem ce mâncăm așa. Noi găsim, pentru noi găsim. Nu m-am simțit prea bine azi, așa, parcă nu aveam puteri să ies undeva, parcă... Și el așa a dat ideea și eu am zis că de ce nu? Și poate reușesc să mai stau un pic așa, singurică. Cam așa. Mă apuc de treabă ca să reușesc.
și vedem ce mai facem până de seară. Hai, alergați acum la tata. Come on. Opa! Vă place cu tata? Haide, mamă. Și tu leacă la plimbare azi. Cam bate vântul, fața nașei. Să nu rășească cu nasul roșii. Tati, frig? No, dar nu mă știi că da. E soare, dar e foarte frig. Vedem caprioare aici. Dacă era mai cald, sigur erau mai mulți. Tati, cădem la copacul și ăla. Cădem. Hai. Din păcate, avem doar o zi pe săptămână când putem să stăm copiii noștri, așa la mai la lumina zilei. Și e foarte bine la natură să ieși cu dânsii, e altfel trece timpul. Și tati? Nu pot. Am lăsat-o pe mama o leacă să o odihnească. Cred că e prima dată când ies eu cu dânsii așa mai ziua, așa să o lăsăm pe mama în pace, da? Se încălzește, ei cresc o leacă mai mari și un pic e mai ușor cu dânsii. Mai ușor. Bogdan, unii vlăduțul? Da. Duțu? E ok? Bate un vânt de Doamne ferește. O leacă mănâncăm. Și după asta mergem mai departe, da? Ei, Bogdan, da? E bun? E bun tare, așa-i? Îți place, da? Te-ai obosit? Nu, da? Duțu, te-ai obosit? Tati. Tati. A? E bună? Și cernușca? Nu. Umor? Hai, tata, îți dai mai mult. Ce căprioare, tati, stau noaptea și dorm, da? Am terminat o leacă plimbarea și ne ducem acasă. Da, tati? Și să ne oprim să mâncăm ceva, să nu deranjăm pe mama, să facă mâncare. Ne ducem numai și ne culcăm. Și gata. Lăduț, ne ducem să cumpărăm cartoșele, da? Vreți cartoșica și cu nuggets? No? Unul zice da și unul zice nu, e ca, no, și-ți facem eu. Thank you. Yeah. Tati dă juice, da? Thank you very much, Chase. Prima dată fără mama la McDonald's. Să nu zic mulți că, deși e la McDonald's, că vă duci și stăți, eu știu.